Ascultă, fii atent. Am făcut rost de niște mașini speciale și putem să mergem să facem niște trafic de arme. Perfect. Haide să mergem afară, le am afară. Bine. Let's go. Așa. Pauză. Așa. Haide. Stai o secundă, fată să... De unde ai luat astea? Nu vrei să știi. Le-ai luat de la... Ți-am zis odată că eu sunt ăsta, primarul Germaniei. Nu? Capitala Germaniei. A, da. Păi, hai, bagă, mergem față că și Unde mergem? Știi tu unde e locul dealership-ul? Da, știu deci. Unde am parcat eu niște mașini și în portbagajele lor sunt ascunse armele. Acum mă trece să aibă un pic să trag și eu aici la stânga să mă duc să mă piși. No. A, ce bine. Bă, stai, am dat bani pe capacul ăsta, ce naiba. Mamă, ce bine a fost. Hai, mai vezi. Nu te pune cu pișatul meu. Hai, let's go. Hai, auto înainte că vin și eu după tine. Nu e mult până la dealership. Știu, mergi tu în față, hai. Dar bagă, mergi mai în față, că știi că... Hai, mă, banan. Hai, banan, tare. Mamă, bine, norocul meu că știu să conducem la gine mașina asta. Ce-mi zici? Wow! Opa, ai grijă cum o conduci. Da, lunecă. Nu-i vina mea că tu ai casa pe Vinewood. Păi eu am valoare, nu ca tine. Asta stai. Dar bine. Nu m-am izbit de tine, să știi. Dar, în sfârșit. Aici? Da, aici s-a mutat dealer. Știu, nu mai e ca înainte, înțeleg. O, bun. Armele sunt în spate, le-am dat eu jos din mașini și am luat eu mașinile după aia. Eu ținem 4 cu mine. Ok, eu mă duc să iau armele și să le bag în camion și după aia plecăm înapoi. Bine. Hai încă una, banană. Mai bagă și pe la mine dacă nu prea mai e loc. Păi nu că așa, gata. Bă, m-au sunat unii cu un trafic de droguri. Din imediat. Că trebuie să bag, mi-au zis că trebuie să iau niște pachete de droguri. Că mergem imediat. Bă, vină mă încoa că mergem după aia. Gata, păi nu e aproape. E aici la sex shop. Ok. Așa, bagă. Așa, mersi. Hai, vină. Hai să ne întoarcem înapoi, hai. Hai că am umplut camionul. Perfect. Unde îl ducem? Înapoi vină după mine, că știu unde îl ducem. Mă urmezi, da? Deci drogurile sunt ale noastre acum. Sunt arme, nu-s droguri. Tu ai drogurile. Păi da. Le ducem la Ammunition, mă. A, bă, da, chiar. Tu faci încărcătură de la pentru Ammunition? Și o să primim 1 miliard de euro și îl împărți. Păi, cam câte arme sunt? 27 de mii ceva de arme. Așa, gata. Hai, boss, bagă drogurile la mine. Stai un pic. Hai. Așa să le iau. Și după aia ne întoarcem înapoi la tine, acasă și am Vezi să nu fii prins de poliție. Nu, hai că am grijă. Hai. Vezi că trag și eu puțin aici. Bine. L-am popas. Ne vedem mai încolo. Ok, hai, eu mă duc să duc mașina la tine acasă. Hei, tu cu camionul, dă-i pe dreapta imediat. Da, domnul. Am niște arme de jucărie în spate. Probleme sunt de la o fundație pentru copii. Ce avem noi aici? Sunt niște arme de copii. Pentru copii. Avem și niște droguri aici. Ale și casă. Ion. Ce? Mamă, ne-a pus o polițist și l-am omorât. Hai, vino repede la noi acasă. Bine. Și grăbește-te. Că trebuie să schimbăm numele de matriculare la mașină. Bine. Pauză. Haide, gata, m-am ajuns. Au. Haide, repede, schimbăm numele de matriculare. Așa, le luăm pe tău și punem aici și pe meu aici. Vezi că mașina o ia la vale, ai grijă. Da. Așa, auzi, va trebui să-ți distrugem mașina, care nu mă urmă de matriculare, dar las că mai am eu altă. Gata, mă, ți-am schimbat numărul de matriculare. Bine, vezi că trebuie să-ți distrug ție mașina. Bă, a mea n-a fost implicată. Nu, da, ai numărul meu de matriculare, înțelegi? O, da. Înțelegi de trebuie. Hai, intră în ea și o distruge și după aia te începe de.
Am un C4, vrei să-l folosim? Ne, lasă, hai. Hai, trage. Bagă. Așa că nu. Hai încă puțin. Hai mă, distruge-te. Bă, mașina asta e făcută din... Da-te că știu eu cum să scap de ea. Da, deștept ești. Ok, hai, tu scapă de așa și ne vedem mai încolo. Bine, ceau.